Belloni a venit în țară să negocieze cu șefii federației contractul de selecționer. Nu e un antrenor scump, spune Stoichiță. Acum 20 de ani, Belloni a lăsat naționala pentru Sporting Lisabona. Belloni n-a mai antrenat din mai după despărțirea de Panathinaikos. Șefii federației au apelat la Belloni după ce au picat variantele Hagi, Răzvan Lucescu și Dan Petrescu. În România, Belloni a antrenat doar naționala acum 20 de ani. Stoichiță l-a așteptat pe Belloni pentru negocierile cu federația. Vă doresc la mulți ani, sănătate multă, să petrecem un an fericit în sănătate. Contract pe 4 ani, asta îi propune federația lui Belloni. Noul selecționer se va bate pentru calificarea la Euro și la Mondial. Cred că toată România îl așteaptă, suntem curioși să-l cunoaștem, cred că ne putem califica la următorul campionat european. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.